Luați aminte, poporul meu, la legea mea, plecați urechile voastre spre graiurile gurii mele. Deschide voi în pilde gura mea, spune voi cele ce au fost dintr-un început, câte am auzit și am cunoscut și câte părinții noștri ne-au învățat. Nu s-au ascuns de la fiii lor din neam în neam, vestind laudele Domnului și puterile Lui și minunile pe care le-a făcut. Și a ridicat mărturie în Iacob și legea a pus în Israel, câte a poruncit părinților noștri ca să le arate pe ele fiilor lor, ca să cunoască neamul ceva să vină. Fiii ce se vor naște și se vor ridica și le vor vesti fiilor lor, ca să-și pună nădejdea în Dumnezeu și să nu uite binefacerile lui Dumnezeu și poruncile lui să le țină, ca să nu fie ca părinții lor, neam îndărătnic și răzvrătit, neam care nu și-a îndreptat inima sa și nu și-a încredințat lui Dumnezeu Duhul său. Fiii lui Efraim, arcași înarmați, întors au spatele în zi de război. N-au păzit legământul lui Dumnezeu și în legea lui n-au vrut să umble. Și-au uitat facerile lui de bine și minunile lui pe care le-a făcut lor. Minunile pe care le-a făcut înaintea părinților lor, în pământul Egiptului, în câmpia Taneos. Despicata marea și i-a trecut pe ei, stătut au apele ca un zid. Povățuitu i-a pe ei cu nor ziua și toată noaptea cu lumină de foc. Despicata piatră în pustie și i-a adăpat pe ei cu bogăție de apă. Scoasa apă din piatră și au curs apele ca niște râuri. Dar ei încă au greșit înaintea lui, amărât-au pe cel prea înalt în loc fără de apă și au ispitit pe Dumnezeu în inimile lor, cerând mâncare sufletelor lor. Și au grăit împotriva lui Dumnezeu și au zis: va putea oare Dumnezeu să gătească masă în pustie? Pentru că a lovit piatra și au curs ape și pâraile s-au umplut de apă. Oare va putea da și pâine? Sau va putea întinde masă poporului său? Pentru aceasta a auzit Domnul și s-a mâniat, și foc s-a aprins peste Iacob și mânie s-a suit peste Israel, căci n-au crezut în Dumnezeu, nici n-au nădăjduit în izbăvirea Lui. Și a poruncit norilor de deasupra și ușile cerului le-a închis, și a plouat peste ei mană de mâncare și pâine cerească le-a dat lor. Pâine îngerească a mâncat omul, bucatele a trimis din destul. Poruncita el din cer vânt dinspre răsărit, și a adus cu puterea lui vânt dinspre miază zi. Și a plouat peste ei ca pulberea, cărnuri ca nisipul mării păsări zburătoare. Și au căzut în mijlocul taberei lor, împrejurul corturilor lor. Și au mâncat și s-au săturat foarte și pofta lor și-au împlinit-o. Nimic nu le lipsea din cele ce pofteau și mâncarea le era încă în gura lor. Când mânia lui Dumnezeu s-a ridicat peste ei și a ucis pe cei sătui ai lor, și pe cei aleși ai lui Israel i-a doborât. Cu toate acestea încă au mai păcătuit și n-au crezut în minunile lui și s-au stins într-o deșertăciune zilele lor și anilor de grab. Când îi ucidea pe ei, îl căutau și se întorceau și reveneau la Dumnezeu și și-au adus aminte că Dumnezeu este ajutorul lor și Dumnezeu cel prea înalt este izbăvitorul lor. Dar l-au înșelat pe el cu gura lor și cu limba lor l-au mințit. În inima lor n-au fost drepți cu el, nici n-au crezut în legământul lui. Iar el este îndurător, va curăți păcatele și nu-i va nimici. Își va întoarce de multe ori mânia lui și nu va aprinde toată urgia lui. Și-au adus aminte că trup sunt ei, suflare ce trece și nu se mai întoarce. De câte ori l-au amărât în pustie, l-au mâniat în pământ fără de apă, și s-au întors și au ispitit pe Dumnezeu și pe Sfântul lui Dumnezeu l-au întărătat. Nu și-au adus aminte de brațul lui, de ziua în care i-a izbăvit pe ei din mâna asupritorului, că a făcut în Egipt semnele lui și minunile lui în câmpia Taneos. El a prefăcut în sânge râurile lor și apele lor ca să nu bea. El a trimis asupra lor tăuni și i-a mâncat pe ei și broaște și i-a prăpădit pe ei. Data stricăciunii rodul lor și ostenelele lor lăcustelor, bătuta cu grindină via lor și duzilor cu piatră, data grindinii dobitoacele lor și averea lor focului, trimisa asupra lor urgia mâniei lui, mânie, urgie și necaz trimisa prin îngeri nimicitori, făcuta calea mâniei lui, n-a cruțat de moarte sufletele lor și dobitoacele lor morții le-a dat, lovita pe toți cei întâi născuți din Egipt, pârga ostenelilor în locașurile lui Ham, ridicata ca pe niște oi pe poporul său și i-a dus pe ei ca o turmă în pustie, povățuită pe ei cu nădejde și nu s-au înfricoșat și pe vrăjmașii lor i-a acoperit marea, dusuia pe ei la hotarul sfințeniei lui, muntele pe care l-a dobândit dreapta lui, izgonita dinaintea lor neamuri și le-a dat lor prin sorți pământul de moștenire și i-a așezat în corturile lor semințiile lui Israel. Dar ei au ispitit și au amărât pe Dumnezeul cel prea înalt și poruncile lui nu le-au păzit și s-au întors și au călcat legământul ca și părinții lor, întorsul sau ca un arc strâmb și l-au mâniat pe el cu înălțimile lor și cu idolii lor l-au întărâtat pe el. A auzit-a Dumnezeu și s-a mâniat și a urgisit foarte pe Israel. A lepădat cortul său din Shilo, locașul lui, în care a locuit printre oameni, și a robit tăria lor și frumusețea lor a dat-o în mâinile vrăjmașului și a dat sabiei pe poporul său și de moștenirea lui n-a ținut seama. Pe tinerii lor i-a mistuit focul și fecioarele lor n-au fost înconjurate cu cinste. Preoții lor de sabie au căzut și văduvele lor nu vor plânge. Și s-a deșteptat Domnul ca cel ce doarme, ca un viteaz amețit de vin, și-a lovit din spate pe vrăjmașii săi, o cară veșnică le-a dat lor, și-a lepădat cortul lui Iosif și seminția lui Efraim l-a ales-o, ci a ales seminția lui Iuda, muntele Sion pe care l-a iubit, și a zidit locașul său cel sfânt ca înălțimea cerului, pe pământ l-a întemeiat pe el în veac, și a ales pe David robul său și l-a luat pe el de la turmele oilor, de lângă oile ce pasc l-a luat pe el, ca să pască pe Iacob, poporul său, și pe Israel, moștenirea sa. Și i-a păscut pe ei într-o nerăutatea inimii și într-o pricepere a mâinii lui i-a povățuit pe ei. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, intrat au neamurile în moștenirea ta, pângărit au locașul tău cel sfânt, făcut au din Ierusalim ruină, pus au cadavrele robilor tăi mâncare păsărilor cerului, trupurile celor cuvioși ai tăi, fiarelor pământului. Vărsau tau sângele lor ca apa împrejurul Ierusalimului și nu era cine să-i îngroape. Făcutuream o cară vecinilor noștri, batjocor și râs celor din prejurul nostru. Până când, Doamne, te vei mânia până în sfârșit, până când se va aprinde ca focul mânia ta. Varsă mânia ta peste neamurile care nu te cunosc și peste împărățiile care n-au chemat numele tău, că au mâncat pe Iacob și locul lor l-au postiit. Să nu pomenești fără de legile noastre, cele de demult, de grabă să ne întâmpine pe noi în durerile tale, că am sărăcit foarte. Ajută-ne nouă, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, pentru slava numelui Tău. Doamne, izbăvește-ne pe noi și curățește păcatele noastre pentru numele Tău, ca nu cumva să zică neamurile, unde este Dumnezeul lor, să se cunoască între neamuri înaintea ochilor noștri. Răzbunarea sângelui vărsat al robilor tăi, să intre înaintea ta suspinul celor ferecați. După măreția brațului tău, păzește pe fiii celor omorâți. Răsplătește vecinilor noștri de 7 ori în sânul lor ocara lor cu care te-au ocărât pe tine, Doamne. Iar noi, poporul tău și oile pășunii tale, mărturisine vom ție în veac, din neam în neam vom vesti lauda ta. Cel ce paști pe Israel ia aminte, cel ce povățuiești ca pe o oaie pe Iosif, cel ce șezi pe Heruvim, arată-te înaintea lui Efraim și Veniamin și Manase. Deșteaptă puterea ta și vino ca să ne mântuiești pe noi. Dumnezeule, întoarce-ne pe noi și arată fața ta și ne vom mântui. Doamne, Dumnezeul puterilor, până când te vei mânia de ruga robilor tăi? Ne vei hrăni pe noi oare cu pâine de lacrimi și ne vei adăpa cu lacrimi peste măsură? Pusul ne-ai în ceartă cu vecinii noștri și vrăjmașii noștri ne-au batjocorit pe noi. Doamne, Dumnezeul puterilor, întoarce-ne pe noi și arată fața ta și ne vom mântui. Via din Egipt ai mutat-o, izgonit ai neamuri și ai răsădit-o pe ea. Calea ai făcut înaintea ei și ai răsădit rădăcinile ei și s-a umplut pământul. Umbra ei și mlădițele ei au acoperit cedrii lui Dumnezeu. Întinsa vițele ei până la mare și până la râul lăstarele ei. Pentru ce ai dărâmat gardul ei și o culeg pe ea toți cei ce trec pe cale? A stricat-o pe ea mistrețul din pădure și porcul sălbatic a păscut-o pe ea. Dumnezeul puterilor, întoarce-te dar, caută din cer și vezi și cercetează via aceasta și o desăvârșește pe ea, pe care a sădit-o dreapta ta și pe fiul omului pe care l-ai întărit ție. Arsa a fost în foc și smulsă, dar de cercetarea feței tale nu vor pieri. Să fie mâna ta peste bărbatul dreptei tale și peste fiul omului pe care l-ai întărit ție. Și nu ne vom depărta de la tine, ne vei da viață și numele tău vom chema. Doamne, Dumnezeul puterilor, întoarce-ne pe noi și arată fața ta și ne vom mântui. Bucurați-vă de Dumnezeu, ajutorul nostru, strigați Dumnezeului lui Iacob, cântați psalmi și bateți din timpane, cântați dulce din psaltire și din alăută, sunați din trâmbiță la lună nouă, în ziua cea bine vestită a sărbătorii noastre, că poruncă pentru Israel este și o rânduire a Dumnezeului lui Iacob. Mărturia pusă în Iosif când a ieșit din pământul Egiptului și a auzit limba pe care nu știa. Luat am sarcina de pe umerii lui, că mâinile lui au robit la coșuri. Întrunecat m-ai chemat și te-am izbăvit, te-am auzit în mijlocul furtunii și te-am cercat la apa certării. Ascultă, poporul meu, și îți voi mărturisi ție, Israele, de mă vei asculta pe mine, nu vei avea altă Dumnezeu, nici nu te vei închina la Dumnezeu străin, căci eu sunt Domnul Dumnezeul tău, cel ce te-am scos din pământul Egiptului, deschide gura și o voi umple pe ea. Dar n-a ascultat poporul meu, glasul meu, și Israel n-a căutat la mine. Și am lăsat să umble după dorințele inimilor și au mers după cugetele lor. De m-ar fi ascultat poporul meu, de ar fi umblat Israel în căile mele, i-aș fi supus de tot pe vrăjmașilor și aș fi pus în mâna mea pe asupritorilor. Vrăjmașii Domnului l-au mințit pe el, dar le va veni timpul lor în veac, că Domnul i-a hrănit pe ei din grâul cel mai ales și cu miere din stâncă i-a săturat pe ei. Dumnezeu a stat în dumnezeiască adunare și în mijlocul dumnezeilor va judeca. Până când veți judeca cu nedreptate și la fețele păcătoșilor veți căuta? Judecați drept pe orfan și pe sărac și faceți dreptate celor zmeriți celui sărman. Mântuiți pe cel sărman și pe cel sărac, din mâna păcătosului izbăviți-i. Dar ei n-au cunoscut, nici n-au priceput, ci în întuneric umblă. Stricase vor toate rânduielile pământului. Eu am zis, Dumnezei sunteți și toți fii ai celui prea înalt, dar voi ca niște oameni muriți și ca unul din căpetenii cădeți. Scoală-te, Dumnezeule, judecă pământul, că toate neamurile sunt ale tale. Dumnezeule, cine se va asemăna ție? Să nu taci, nici să te liniștești, Dumnezeule, că iată vrășmașii tăi s-au întărâtat și cei ce te urăsc au ridicat capul. Împotriva poporului tău au lucrat cu vicleșug și s-au sfătuit împotriva sfinților tăi. Zisau, veniți să-i pierdem pe ei dintre neamuri și să nu se mai pomenească numele lui Israel, că s-au sfătuit într-un gând împotriva lui împotriva ta legământ au făcut. Locașurile idumeilor și izmailitenii, Moabul și agarenii, Cheval și Amon și Amalic și cei de alt neam cu cei ce locuiesc în Tir, că și Asur a venit împreună cu ei, ajutat au fiilor lui Lot. Fă-le lor ca lui Madian și a lui Sisara, ca și lui Iavin la râul Chișon, pierita un endor, făcutu sau ca gunoiul pe pământ. Pune pe căpetenile lor, ca pe Orif și Zev și Zevel și Salmana, pe toate căpetenile lor, care au zis, să moștenim noi jertfelnicului Dumnezeu. Dumnezeul meu, pune-i pe ei ca o roată, ca trestia în fața vântului, ca focul care arde pădurea, ca văpaia care arde munții. Așa alungă-i pe ei în vifurul tău și în urgia ta. Umple fețele lor de ocară și vor căuta fața ta, Doamne, să se rușineze și să se tulbere în veacul veacului și să fie înfruntați și să piară. Și să cunoască ei că numele tău este Domnul, tu ești singurul cel prea înalt peste tot pământul. Cât sunt de iubite locașurile tale, Doamne, al puterilor, dorește și se sfârșește sufletul meu după curțile Domnului. Inima mea și trupul meu s-au bucurat de Dumnezeul cel viu, că pasărea și-a aflat casă și turtureaua cuib, unde își va pune puii săi. Altarele tale, Doamne, al puterilor, împăratul meu și Dumnezeul meu, fericiți sunt cei ce locuiesc în casa ta, în vecii vecilor te vor lăuda. Fericit este bărbatul, al cărui ajutor este de la tine, Doamne, suișuri în inima sa a pus. În valea plângerii, în locul care i-a fost pus, că binecuvântare va da cel ce pune lege. Merge vor din putere în putere, arătați-vă Dumnezeul Dumnezeilor în Sion. Doamne, Dumnezeul puterilor, auzi rugăciunea mea, ascultă Dumnezeul lui Iacob. Apărătorul nostru, vezi, Dumnezeule, și caută spre fața unsului tău, că mai bună este o zi în curțile tale decât mii. Alesa m-a fi lepădată în casa lui Dumnezeu, mai vârtos decât a locui în locașurile păcătoșilor. Că mila și adevărul iubește Domnul, Dumnezeu har și slavă va da, Dumnezeu nu va lipsi de bunătăți pe cei ce umblă într-o nerăutate. Doamne al puterilor, fericit este omul cel ce nădăjduiește întru tine. Bine ai voit, Doamne, pământului tău, întors ai robimea lui Iacob, iertat ai fără de legile poporului tău, acoperit ai toate păcatele lor, potorit ai toată mânia ta, întors-te ai de către iuțimea mâniei tale. Întoarce-ne pe noi, Dumnezeule mântuirii noastre, și ți întoarce mânia ta de la noi. Oare în veci te vei mânia pe noi? Sau vei întinde mânia ta din neam în neam? Dumnezeule, tu întorcându-te, ne vei dărui viață și poporul tău se va veseli de tine. Arată-ne nouă, Doamne, mila ta și mântuirea ta dă-ne-o nouă. Auzi voi ce va grăi într-o bine Domnul Dumnezeu, că va grăi pace peste poporul său și peste cuvioșii săi și peste cei ce își întorc inima către dânsul. Dar mântuirea lui este aproape de cei ce se tem de dânsul, ca să sălășluiască slava în pământul nostru. Mila și adevărul s-au întâmpinat, dreptatea și pacea s-au sărutat. Adevărul din pământ a răsărit și dreptatea din cer a privit. Că Domnul va da bunătate și pământul nostru își va da rodul său. Dreptatea înaintea lui va merge și va pune pe cale pașii săi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pre noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Având doctoria pocăinței, suflete al meu, apropie-te, lăcrimând cu suspine și strigând către doctorul sufletelor și al trupurilor: scapă-mă, iubitorule de oameni, de greșelile mele și mă numără cu păcătoasa, cu tâlharul și cu cel desfrânat, și îmi dăruiește, Dumnezeule, iertare păcatelor mele și mă mântuiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pocăința vameșului n-am vrăvnit-o și lacrimile păcătoasei nu le-am câștigat, că din pricina orbirii sunt lipsit de asemenea îndreptare. Dar cu milostivirea Ta, mântuiește-mă, Dumnezeule, ca un iubitor de oameni. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preacurată Fecioară, de Dumnezeu născătoare, roagă-L pe Fiul Tău, împreună cu puterile cele de sus, ca să ne dăruiască iertare de păcate, mai înainte de sfârșit și mare milă. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Strălucește în inimile noastre, iubitoarele de oameni, Doamne, lumina cea nestricăcioasă a cunoștinței Dumnezeirii Tale, și deschide ochii sufletului nostru spre cunoașterea evangheliceștilor Tale propovăduiri. Pune într-un noi și frica fericitelor Tale porunci, ca astfel, călcând cu totul poftele trupești, viață duhovnicească să petrecem, cugetând și făcând toate cele ce sunt bine plăcute Ție, că Tu ești luminarea și sfințirea și mântuirea sufletelor noastre, și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.